Vrei să fii bogat? Crezi și tu că bogăția se măsura în bani, apartamente, mașini, bijuterie și alte chestii scumpe? Greșeala completă. Bogăția e chiar ceea ce rămâne când rămâi fără nimic. Stai cu mine și discutăm pe tema asta. Salut și bine te-am găsit, sunt Bruno Medicina, trainer, coach, autor sau cum deseori mi se spune omul care aduce performanța. Când vorbim de business, când vorbim de afaceri, evident că conectăm imediat performanța cu bogăție, cu avere, cu bani, cu câte lucruri scumpe ne putem să ne permitem. Dar de fapt, asta e chiar contrariu, adică aceste obiecte, aceste averi la care ținem așa de mult, sunt doar un efect de altceva și chiar nu au nicio valoare în sine. Eu am spus că bogăția este tocmai ce îți rămâne când rămâi fără nimic. De ce? Pentru că eu cunosc o groază de oameni care au averi, că poate l-au moștenit, poate l-au câștigat din noroc, dar nu percep nicio bogăție, pentru că dacă ar pierde din orice motiv, de la o criză financiară, de la o problemă, se poate întâmpla în orice moment să ajungem la zero, lumea asta, de fapt, e complet sărată, pentru că nu ar fi deloc în stare să reclădească ceva. Deci, dacă cineva mă întreabă ce este bogăție și, după părerea mea, este chiar cheia business-ului, cheia banilor, cheia vieții, poate, este capacitatea de a crea valoare. În mod normal, fiind că suntem într-o societate comercială, de a crea valoare pentru ceilalți. Adică eu creez valoare cu care pot să schimb pentru anumite lucruri pe care am nevoie. În momentul în care eu știu să creez valoare, orice se întâmplă, vine un cutremur, un tsunami, un faliment total, orice mi se poate întâmpla, în momentul în care eu știu să creez valoare pentru ceilalți, iată că mă repun imediat pe picioare. De asta cei bogați, cei într-adevăr bogați, care ajung din orice motiv la falimente, se repun imediat pe picioarele lor. Pentru că chiar de la zero depistează imediat care sunt oportunitățile, situația care este și creează valoare. În acest sens, e de necrezut cum multă lume, de obicei cei săraci gândesc așa, încearcă să inventeze toate felurile de a scoate bani de la cineva fără să ofere ceva în schimb. Și asta e metoda, în afara faptului că e scrocherie, chiar nu funcționează așa universul. Adică, întregul univers funcționează pe o logică de schimb. Mai ne întoarcem pe tema asta. E, eu dau ceva, ofer ceva și primesc ceva în schimb, de valoare echivalentă. În momentul în care eu încerc să scot ceva fără să pun valoare echivalentă, mai devreme sau mai târziu, sistemul mă pedepsește. Deja am vorbit pe tema asta de câteva ori. Deci, dacă eu, într-adevăr, vreau să găsesc cheia adevărată bogăției, este tocmai capacitatea mea de a crea valoare. Apoi, evident, și care, în felul în care, cu talentele personale, poate eu știu să vorbesc limbi străine, poate știu să cânt la pian, poate știu să țin contabilitate, adică, independent de care este meseria, mentalitatea mea de nu trebuie să fie cum să fac cât mai puțin pentru a obține cât mai mult. Asta e o tentativă de a păcăli universul care nu dă niciodată randamente bune. Pentru că cei care au încercat, eu mi plimb în România de destul de mult timp, am cunoscut miliardarii de carton celebru, am și cunoscut cel care s-a făcut turnul Eiffel și Range ca la Dallas. Toată lumea asta știm ce s-a terminat. Cine la pușcărie, cine într-adevăr la zero sub zero, cine a trebuit să fugă din țară. Deci nu funcționează universul așa. Aparent funcționează pe moment. Deci, vrei să fii bogat? Gândește-te într-una cum să creezi valoare pentru tine și pentru ceilalți. Și asta este adevărata cheie a bogăției și, în consecință, a banii, a toate cele lucruri frumoase pe care le dorim. Ne vedem mâine!